Bună dimineața, prieteni! Eu sunt Dan. Eu sunt Alin. Împreună suntem Stupids. Astăzi facem un videoclip. Mergem în Carrefour, alegem câteva alimente sănătoase, nutritive pentru voi. Și Alin, cum se pricepe mult mai bine la mâncare decât mine, o să preia de aici. Cu ocazia asta noi ne-am gândit să mergem în Carrefour. Ne-am făcut o listă de alimente sănătoase pe care să vi le dăm și vouă, să știți de ele. Poate când faceți cumpărăturile vi le cumpărați. Pe această cale vrem să vă informăm că dacă mâncați ceva dulce într-o zi, nu este o zi ruinată, da? Pentru că puteți mânca în cealaltă jumătate de zi, puteți mânca alimente sănătoase, da? Și cum ar veni să șterge de pe listă ideea că ați mâncat ceva dulce. Tocmai de-aia voi trebuie să înțelegeți că cu această listă de alimente pe care noi v-am pregătit-o să vă cumpărați din Carrefour, să înțelegeți că trebuie să mâncați în majoritatea timpului sănătos. Iar celălalt aspect ar fi să mâncați și ceva dulce. Și tocmai de-aia v-am dat și câte o bunătate de asta cu proteine, nu Mars, KitKat și Bounty. Ce e bun. E Bounty. Deși este un baton proteic cu gust de Bounty și arată ca și Bounty, e foarte bun. La 3,40 lei cât o fi. Vi-l recomand, tocmai de-aia. Așa că haideți să stați cu noi până la final și să vedeți ce vă place și ce nu vă place. Intro. Și am ajuns și în Carrefour. O să mă auziți mai greu pentru că am masca pe gură din cauza regulilor sau datorită regulilor, cum vreți să le luați. Eu zic din cauza regulilor că iar aberez. Da, râde în spate. Aici pe spate, tot cu mască, sănătos, tun. Sănătos. Am venit aici în Carrefour. De ce am venit? Am venit să vă arătăm câteva alimente pe care le puteți cumpăra și care vă vor ajuta în slăbit sau pus masă musculară sau îngrășat. Ce vreți voi să faceți? Primul aliment. Primul aliment ar fi tonul Rio Mare. Îl recomand pe acesta în apă, în suc propriu. Plus că este la ofertă specială. Plus că este la ofertă specială. 3 la preț incredibil. Nu vă uitați la prețul. Nu contează. Prețul mie mi se pare bun pentru că sunt 3 conserve și sunt 3 conserve mari. Chiar aș spune vreo 12 lei per conservă, ceea ce merită. Așa că este o sursă bună de proteine și plus de asta nu are carbohidrați. Dar ce conține? Are 24% proteină. Deci Oh my e God. bine. Dacă vreți să vă faceți pofta și aveți poftă de zacuscă, așa cum știm tuturor că ne place zacusca, dacă sunteți mai ales în cămine și așteptați zacusca de la mama din provincie, vă recomand zacusca Mandi. Este zacuscă cu ciuperci, doar 97 de calorii per 100 de grame. Mamă, câte reclamă facem. Și este o sursă sănătoasă de carbohidrați. Și am revenit. Alin. Și am revenit. Ca și sursă de carbohidrați, știu că cu toții vă oferiți de carbohidrați. Eu vă recomand orezul Camolino de la Scotty, pentru că se prepară extrem de ușor. În maxim 20 de minute deja l-aveți pe farfurie, fiert, gata. În cutie găsiți 2 pungurițe pe care le băgați în apă și acolo se va fierbe și orezul, așa că nu pierdeți nici măcar o boabă, pentru că știm cu toții cât de zgârciți, că e pandemie și e greu. Și tocmai de-aia vi-l recomand pe acesta. Ca și bani este 4 lei pentru 250 de grame, adică un preț foarte, foarte bun. 4 lei găsiți pe jos. Și am ajuns la leguminoase, Alin. Și am ajuns. Următoarea sursă de carbohidrați și vitamine pe care vă recomand este lintea roșie, pe care o puteți face în supă cremă, o puteți fierbe, o puteți mânca cu niște castraveți murați, cu gogoșari, cum vă place vouă. A doua sursă ar mai fi semințele de hirișcă, pe care le puteți face cu legume, le mânca cu iaurt, așa că rămâne la alegerea voastră. Este o sursă bună de carbohidrați și totodată de proteine. Și am ajuns și la raionul de grăsimi sănătoase, cum ne place nouă să le spunem: alune, caju,
migdale și așa mai departe. La acest raion o să vă recomand arahidele în păstaie, pe care le rupeți pur și simplu și sunt pline de grăsimi sănătoase, Le rupeți. vitamina E, zinc, fosfor și așa mai departe. Vi le recomand cu mare drag, dar aveți grijă că sunt foarte, foarte calorice. Deci dacă aveți poftă de ceva dulce și sănătos, vă recomand aceste batoane. Deci sunt foarte, foarte bune. Eu mănânc acesta, are, zici că este Bounty, dar este cu cocos. Vezi? Am pus și pe story parcă. Sau acestea vegane cu cafea, foarte, foarte bune. Dar, că toți suntem la raionul de bio, vă recomand acești fulgi de ovăz, pentru că sunt numărul 1. Credeți-mă pe cuvânt. Știu ce zic. Și am ajuns la raionul de ciocolată, fraților. Vă recomandăm ciocolata neagră cu 85%. Deci nu este nici amară și nici prea dulce, este perfectă. Plus că este și la reducere, așa că puteți să vă luați. Mereu după masă puteți să luați o pătrățică, două și... Nu s-a văzut. Băi nene, și dacă vă elene să vă stoarceți lămâi, vă recomand acest suc de lămâie, care scrie că este 100% din suc de lămâie, din lămâi. Are doar 28 de calorii pe 100 de mililitri, o sursă bună de vitamina C, se numește Limi, așa că dacă doriți ori din suc de lămâie, ori dacă nu, are și din suc de lime, pentru că știu lime. că preferați. Și ca surse sănătoase de grăsimi și proteine mai ales, semințele de chia pe care le recomand de la Sanovita, la 150 de grame costă 2 lei. Unde? Nu, 8 lei. 8 lei. Iar ca sursă sănătoasă asemenea de grăsimi, semințele de in pe care le puteți pune în ovăzul de dimineață, dar nu uitați înainte să le hidratați. Balin, dar cum se consumă aceste semințe? Tocmai ce am spus. Ai zis? Tocmai ce am zis. Cu o linguriță o puneți în apă de cu seara și o consumați la fulgi de ovăz dimineața. De fructe nu cred că trebuie să mai zic nimic. Cu toții știm aportul mare de vitamine și de potasiu, nu e așa? Cele mai bune, practic. Și dacă nu aveți intoleranță la lactoză, vă recomand chefirul, pentru că are probiotice și ajută la flora intestinală. Așa că îl puteți mânca dimineața, seara, ca și gustare, cu semințele de chia, cu semințele de in, cu fulgi de ovăz, cu ce vă este vouă mai bun. Ca și proteine pe 100 de grame avem 3,2 grame de proteine, iar un recipient din acesta are 320 de grame. Deci, la un scurt calcul, deja trecem de 9 grame, 10 grame de proteină per recipient. Cât costă, Balin? Acest produs costă 3 lei și 15 bani. Oh, destul de bine. Iar dacă vreți să vă simțiți ca în Grecia, încercați și acest iaurt divin. Este foarte bun, iaurt grecesc. Fără Încercați un iaurt bun, fără lactoză, stors, este cel stors. Bine, e bun rău tot. Numărul 15. Când vine vorba de legume, cu toții știm cât de importante sunt. Așa că, de ce nu trebuie să avem o varietate mare de legume și de aceea o să alegem un amestec de la Bonduel, care este gata doar în 3 minute. Acest amestec de legume este gata doar în 3 minute și conține fasole verde păstăi, brocoli, dovlecel, morcov și ceapă. Eu zic că este mai mult decât ok, le puteți mânca lângă o bucată de carne, lângă un piept de curcan, piept de pui, ceea ce vă place și vouă mai mult. Dacă vreți o gustare în timp ce vă uitați la televizor, pe Netflix, pe așa, vă recomand floricelele din boabe de porumb, pe care le faceți voi acasă, la microunde, cum le fac eu, sau le puteți face pe aragaz. Costă și mai puțin față de cele de la Star, de exemplu, care sunt pline de grăsimi, pline de carbohidrați și nu merită. Așa le faceți voi, le puneți un pic de sare. Cât costă? Costă 1,70 lei, 1,75 lei. Unde le găsim? Aici la... Și le aveți la raionul cu floricele. Și
Și am revenit în mașină. Nu e Logan. E doar imitație de Logan. Da, cam acesta a fost video pe care l-am Bravo, bă! am stricat eu tot. Stricat eu tot. Tot, bă! Cam acesta a fost și video pe care l-am pregătit pentru voi, cu alimente sănătoase din Carrefour. Dacă v-au plăcut alimentele și le-ați încercat, vă rog să ne scrieți în comentarii. Iar dacă doriți să mai continuăm seria, pentru că sunt o grămadă de alimente pe care le putem filma și pe care vi le putem arăta, vă rog tot așa, de asemenea, să ne scrieți în comentarii. Mă doare urechea, Palin. Că țipi. Cred că am țipat o grămadă.